Salutare, Să-mi iau mașina asta spartă. Salutare, doamne, să rămânem cu plăcută. Mamă, știi cum merge mașina asta? E Uite, bombă. această zi o să ne jucăm Fortnite cu Miai. Mamă, ce muzică! Miai, spune-le Ce salut. muzică la mașină! Spune-le salut, Miai. Bă, du-nu aici, mă moară! Să moară măsa. Miai, mă bagi și pe mine seama, Miai. Ajutor. Dar vino, bă, dar Cum o vorbești, pe burtă? vorbești și tu Mă cu bat cu mine. unii. Dar vorbești și cu La mine. mă tot. Normal că sunt buni. Bă, mi-a luat mașina. Uite pe ăsta. Pe ce morți, mătii, la bătaie. Hai, urcă. Direct cu aici. Urcă, dracu, stea. Hai, mă, urcă. Bă, ne luăm copyright. Ne luăm dracu copyright. Mă auzi? Hai, mă lași pe mine să conduc? Stai să-i bag benzină. Băi, stai mă să-i bag benzină. Bă, copile, stai Nu-i să-i bag bagi, benzină. nu-i bagi. Nu știu, Cum opresc muzica de la mașină? nu știu. Cum îi bag benzină? Au. Radio off. Lasă-mă pe mine să conduc, lasă-mă pe Bă, mine bă, să bă, conduc. Hai repede, uite, uite în spate, hai repede. Lasă-mă pe mine să... Sau... Hai repede, conduc. hai repede. Dă benzină, Hai repede. dă benzină. Eu trag cu pușca. Era pe aici. Bă, ce faci? Bă, stai așa Eu că n-am ies permis. mașina asta. N-am permis. N-am permis. Lasă-mă să conduc, eu lasă-mă să conduc eu. Când conduce, N-am permis. o lac eu. peste grămadă. Hai, unde-i Vrei să arăt cum se conduce? Ia-o-mă! Să moară, dragule. Dă-mi revive. Ah. Dă-mi revive. Dă-mi revive. Cum fac? Stai dracu pe loc. Chide dracu ușa aia. Stai mă pe Bă, loc. închide ușa aia că ne vede vecinii. Bă, mor. Dă-mi revive mai repede că mor. Bă, dă-mi te revive dai? mai repede că mor. Păi stai dracu pe loc. Ia uite-l pe Iisus. Ia uite-l pe Iisus. Doamne, dar nici în glonț nu i-am prins lui ăla. Vrei de asta? Cum îți dau? Da, să cam. Ia de asta, văd-mă. Mamă, ce bun sunt la jocul ăsta. Bă, unde Și e eu ăsta? sunt. Stai mă și Bine, nu te mai bate fără mine. Ia stai mă așa, care vine mă aici la bătaie? Zic să-mi ziceți mie, că vă rup poasele. Bă, unde ești? A, l-am văzut, l-am văzut. Normal, băi, viața mea, că ești cel mai bun. Hai, mari și morți, merg la cotez. Au luat și pe ăsta. Ce dracu faceți, mai bunilor? O, dar nu pe lângă trag. Normal. N-am în jocul ăsta. S-a dar să sar pot. Nu dai și mie shotgun-ul ăla. Am văzut că e bun pe YouTube. Hai că-ți dau, uite, ți-l dau pe ăsta. Ia de asta după... Nu, că îmi place asta mai mult. Ia-l pe ăsta de aici după CSGO, Global Offensive. Hai. Bă, a trecut cineva pe lângă noi. Vai, ce prostii. Bă, e acolo. Unde mă? Nu. Am crezut că e la mașina aia. Hai să cum cu alerg? mașina, hai cu mașina. Apple. De unde vă viața mea? Ia uite-l, bă! Bă, Unde e că acum? mă moară! Nu te omoară, văd-mă. Hai de fută-mă, să-ți stau la mă. Hai de fută. Îmi fac viața. Vai, ce prostii. E cineva în casa Am aia? mâncat un popcorn. Vai, ce... Hai mă cu mașina. Stai drept să mănânc și eu ceva. Un număr 2, 3 până vine Sfânt Andrei. Băi! Tu chiar vrei? Hai bă, că distrugi cu mașina asta. Hai. Ciocul mic. Ia uite bă, hai cu asta. Mamă, e popcatul Da, ăla. bă, asta voiam să zic. Hai, urcă. Stai așa, bă! Cum opresc? Care Cum sunt opresc? alea mai bune? Bă, trece Care unul. sunt alea? Hai repede, fugi! Vino! Mă să-l calc cu mașina. Stai liniștit de tu. Bă! Da. Care sunt alea mai bune?
Cele albastre sau cele roșii? Nu, Albastre, cele cred. albastre sau cele verzi? Cred că albastră, nu știu. Eu nu cred așa. Nu știu. Eu cred că e invers. Cum aprind inventarul? Pe tab pare mi se, Ah, da, pe pe I. tab, pe tab. Și pe ei, și pe tab, și pe toate alea. Hai cu mașina, unde mergem? Aha, mașina... Bă, cine mă împușcă? Dau eu aici. Hai, te împing de la spate, hai. Bă, cine e? Unde e? Aud ceva. Mamă, îi vezi? 245 acolo. 200... Acolo, în lanul de porumb. Unde trag eu, îi vezi? Nu, mai trage o dată. Acolo. Uite pe acolo, bă, pe acolo sunt. Pe acolo Da, pe sunt. acolo. Și aici. Mamă, s-a făcut noapte și la tine. Da. Vai, Hai cu mine, hai după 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 mine. Hai după mine. Stai, așteaptă-mă. Cum mă pun pe burtă? Pe cât râlă pare mi se. Treci pe coarte. I-am dat 7 lui ăla. I-am dat 44 la ăla. Mamă, ce bine merge. I-am mai dat. Mergem la ei, mă, să-i torturăm? Sau hai să fugim? Nu, că-i Ia, batem. te Le menționa? dăm așa de la, le dăm Da. așa de la depărtare. Construiesc. Nu mai construim așa și să batem. Construiesc. Ia uite. Vrei să vezi cum construiești un adevărat? Dă-i mă, n-ai așa. Ajută-mă, că trage și mine. Bă, dar tu unde știi să mă te-ai dus? Construiesc. Stai mă, că pun de astea, ia uite. Bă, nu mai pune și ajută-mă, că nu văd așa. Dau edit. I-am dat loc, i-am dat loc. Te vezi? I-am dat loc, Vezi? hai Vezi? peste ei. Hai peste ei că i-am dat loc la unul. Mamă, ăla e acolo, ia uite-l. Mamă, i-ai dat și lui ăla, i-am dat și eu nouă ăla. L-am urât. Bravo, bă, băiatule, bă. Mamă, ce bine joc. Mă, Mamă, lasă bă, ce se. poate ieșim. Poate ieșim pe ăla. Pe locul 1. În câte FPS-uri îți merge? Wow, nu știu, merge bine oricum. Mamă, a venit soldierii aia. Lasă-i, dă-i morților, nu-i băgăm în seama. Păi ne Că bate ăștia, ne omoară. nu vrem probleme, manu. Fugi, Mă bate ăștia, bă. fugi, fugi, fugi. Să moară mă ăsta, nu mă bate. Nu ne batem, iai, fugi. Plecați dracu de proști. Să vă iau rasa în pulă. Bă, Hai, gata, ne-a pierdut urma, dă-i morți în asta. ce ne-a pierdut mă, că construiesc eu acum, fii atent. Hai mă, lasă-i, bă, cum încarc și eu arma? Pără, cred că. Mamă, dar-ai construit, nu glumă. Construiesc. Uite, pe acolo mă duc. Bă, dar nu ieșim din zonă. Bă, hai aici sus. Bă, Care trage, mă? unul sus. Sau? Ăia, mă, roboții, că s-au Trag văzut pe tine. roboții, mă. Bă, dacă construiești ca prostul. Nu-i dăm vina mea, mă. Cum recu, fac ăștia? Bă, ce apeși Fii să atent. construiești? Hă? Pe ce apeși să... A, pe Q. Pe Q. Uite că sunt copil fornați. Bă, Wow. wow. Gata, mă, m-am dus în vârf, ești nebun la cap. Bine mi ai. Am făcut drumul spre succes. Îl fac și eu îl fac spre Bă, nu mai copil. am. Aha, Spre succes. aha, Mamă, ia, cutia, aha. Hai. cutia, Bă, nu! cutia, Oh, fuck. cutia. Mamă, unde dracu te-ai dus? Eu, Bă, tu, ia, du-te suntem la aici, cutia aia. suntem aici. Du-te la cutia aia, eu mă duc la cutia asta, ok? Ce să faceți pe aia așa? N-au omorât roboții pe unul cu ei, complet. Bă, dar vreau sunt și proști, mereu. cutia asta, vreau și cutia asta. Mamă, am găsit aia de HP, de XP. Mamă. Numai al meu e, numai a mea e cutia Bă, dar asta. ajută-mă și pe Mă mine, vină să mă iei dracu, să te ia. Stai recul, e așa. Fraților, vedeți că pe mine el doar în cur de mine? Normal. Normal. Nu e cu tare. Prieten, faci. Oh, Ma. nu trebuie să padă. Ești nebun? M-am ajuns în Texas. Texas. Vai, vai, ce prostii. Vrei check de la mic? Unde ești, mă? Vezi că ai check de la mic dacă vrei aici. Ce e ăla?
Ceag de ăla, Ce era? de la mic. Păi ce apeși să mergi mai repede? Păi cum, eu merg mai repede? Păi nu știu dacă există. A, nu mergi normal. Mamă, eu în tot timpul ăsta apăsam pe shift și pe shift tu mergi cu crouch. Eu mergi cu așa, mergi așa. Bă, cum bag mă asta? Lasă-mi ea asta, Stai. te rog eu. Iau, că eu am băgat ceag de la mare. Bă, ce e asta? Ce e asta aici? Ce e asta aici? Cutie, mamă! Ce e asta aici? Să mă rog ăsta, ce e? Dormitorul Mamă, ne militare. teleportăm în ăsta, fugi! A, nu e cutie. Ne teleportăm în ăsta, trecă. E cutie, mă, Lasă-mă cu mine. handicapatule, vine cutie aici. Care trage noi? După ăla. Bă, cum mă teleportez? Bă, de unde trage noi? De acolo, după... Uite, uite. Ia, să încerc să dau cu asta, dar nu știu. Ce dracu facem asta? Să futem cur. Unde să e? Pionierii. Fii atent. Hit the shotgun. Mamă. Am câștigat! Primul nostru meci, Victory Royale! Primul nostru meci! Primul nostru meci, primul Victory Royale! Ți-am zis? Ți-am zis. Și l-am și filmat, l-am și filmat. Cum ies de aici? Du-te dracu, că e prea mișto jocul ăsta. Fraților, de acum încolo o să vă dăm numai episoade de Fortnite, așa că... Ia stai mă așa. Ia, hai că vă mai vedem javrele, să vă dăm la muie primul Victory Royale.